Salutare, dragilor! Astăzi vreau să vă arăt 11 instrumente de masaj, cum puteți să vă faceți singurei de sine stătători sau să rugați pe cineva din rude, prieteni, soț, soții, poate să încearce cumva să vă ajute singurei cum să vă faceți singur masaj. Așadar, vreau să vă arăt, de exemplu, primul instrument, da, un fel de degetar, da, e bine clientul să ridice mâna în sus, noi ne așezăm, punem instrumentul, da, și se recomandă acest tip de instrument persoanelor care au degetele firave, da, moi, și nu au putere în deget. Respectiv, e foarte bun ca metodă, ca voi să apăsați, și respectiv știind deja regulile, legile masajului visceral, aici respectiv o, pentru masor va fi o ușurință foarte bună, chiar pe pancreas, ficat, exact pe uter, rinichi, spate de deblocat și de prelucrat orice organ. Alt instrument, de exemplu, este instrument ciupearcă, iarăși putem să apăsăm, da, uitați în formatul ăsta, și exact diferite mișcări de spirală, dar iarăși ne protejează degetul ca noi să nu, fiindcă sunt foarte multe abdomenii tari și respectiv asta ar putea bloca în viitor. Așa, chiar și mișcări de spirală, exact pancreasul, exact rinichii, uterul de exemplu. Da? Și uneori este mai bine, clientul simte mai bune și mai multe rezultate, anume când noi lucrăm cu anumit tip de instrument, da? Exact bețul de bambus, același lucru noi putem să-l punem. Și respectiv chiar putem de sine stătător ca un automasaj, de exemplu, uitați în felul ăsta. Lucrând putem vibra, putem circula, tot putem ca idee să folosim o sticlă de apă. Da, cu gură, da, mai mare, ea este greș, noi când o punem, ne punem pe spate, ea iarăși apasă. Putem folosi, de exemplu, coada la sapă, exact în formatul ăsta, da? Facem un pic de treabă prin grădină, da, mai ales acum în sezonul, am pus și am apăsat, da? Uitați-vă ca alternativă, cât este de simplu. Suplimentar putem lucra cu aceste mingiuți, iarăși apăsăm, ținem și pornim microcirculația, da? Se vede cum se creează, iarăși apăsăm, putem spirala și uitați cum pornește microcirculația nu doar în piele, dar și în țesutul adipos și chiar și în organe. Este mai multe tipuri de... Există și așa tip de mingiuță. Putem să folosim și formatul ăsta, putem să folosim și formatul ăsta. Da, uitați-vă așa. Și iarăși pe toate organele, inclusiv uter, rinichi, chiar spate pe ombelic în formă de rotație. Nu mai atent. Da, uitați-vă, luăm și rotim. Într-o parte, în alta, într-o parte, în alta. Nu este o mișcare plăcută, dar important că este utilă. Este și așa gen de instrument, da, mingiuță. Și este și varianta asta. Iarăși, cu cât mai adânc intră, cu atât este mai bine pentru client. Și ne stăruim de fiecare dată să ajungem mai adânc și mai adânc în țesut. Evident, celor care au diferite... apropo, unul din foarte fain instrumente este telefonul vostru, dar puteți să-l folosiți exact, da, măcar să vă scoateți banii de pe el și singurie chiar. Așa, uitați-vă cât de fain. Și cu cât e mai scump telefonul, cu atât e mai bine. Da? Iarăși în formatul ăsta. Da, uitați-vă, ține stătător. Telefonul nu? Super. Va fi atunci rezultat mai bun. Psihoemoțional, da? Exact în felul ăsta putem să ne folosim singurii. Și acum vreau să vă arăt câteva metode tot interesante. Vreau să fac eu singurii. Da.
De exemplu, putem să începem cu mingiuța asta. Dacă burta e mică, abdomenul mic, sau în funcție de ce gen de abdomen. Ne culcăm pe ea. Din tâi ne punem în coate și începem cu plexul solar. Ne lăsăm și apoi luăm coatele și ne relaxăm, da? În formatul ăsta. Apoi ne dăm mai sus, mai jos, da? În funcție. După ce deja simțiți că stați pe degeaba, asta îl puneți aici și îl puneți pe asta. Chiar uitați-vă, se poate de lucrat foarte fain, așa, uterul, prostata, exact în formatul ăsta, rinichii, exact îl dăm la mijloc unde e umbilicul sau încă mai sus, lucrăm cu ficatul, plexul solar, vezica biliară, pancreasul. Ne dăm, de exemplu, spate de luat poziția pe parte și îl băgăm sub rebord, nu știu cât de bine acolo se vede, da, în formatul ăsta și lucrăm cu ficatul. Stăm câteva secunde, minim 10 secunde pe poziție, apoi, de exemplu, îl dăm în partea opusă și îl punem sub stomac, da, exact așa. Iar stăm 10 secunde acolo, da, automat îl dăm după 10 secunde după ce l-am pus, da, în zona stomacului, putem să-l coborâm jos, iar 10 secunde, pe prostată uter, da, în formatul ăsta. Și cei care rezistă deja o anumită, da, uitați în felul ăsta, putem să ne lăsăm cu greutate și respectiv să stăm cât mai profund, ca să intre și să deblocheze chiar și diafragma la munți, în poziția asta. Da, e un instrument foarte fain. Este o minge de 3 kg asta. El există și de 2 kg și nu e tare, e moale și iese, se lasă. Și plusul la minge care este că tu te leși cum tu simți. Dacă tu simți că vrei mai tare, te leși mai tare. Dacă simți că e prea dureros, te ții și leși dureros. De exemplu, pentru mine eu pot să-l scot de tot și stau și să dorm în poziția asta, da? Și respectiv, cât mai mult stai, iarăși este rezultatul cât mai mult. Puteți lua, de exemplu, un telefon și stați în telefon în poziția asta, da? Adică orice timp petrecut util, da, cu sens, el pe voi vă poate ajuta la foarte multe probleme. De exemplu, puteți folosi asta, de exemplu, puteți să o folosești și asta pentru masajul la spate. Dați-o asta la gât și asta la spate. Iarăși. Deblochează vertebrele, poziționează la loc și, de exemplu, pentru masajul la gât automat, dați-o în poziția asta. Da? Putem să o dăm mai sus, mai jos, cum noi simțim, și să facem mișcări rotative într-o parte în alta. Concomitent, nu uităm de asta la spate, iar și ne putem da înainte, înapoi, înainte, înapoi. Și în felul ăsta și vertebrele se poziționează și se așează la loc. Da? După ce ați finisat tot acest masaj, putem să luăm ultima idee, da? Orice vibrator din zona asta, îl conectați. Da? Cât mai mult aveți, cu atât este mai bine. Și respectiv, iarăși, știind regulile de unde se începe, da? Fiindcă masajul visceral tot timpul are, sunt anumite reguli. Se începe de la vezica biliară, mergem spre ficat, apoi ne ducem în sus, mergem spre stomac, splină, apoi ne ducem la pancreas, apoi ne ducem la prostată, rinichi. Respectiv, știind aceste reguli, puteți de sine stătători să vă învățați să faci ca automasaj. De ce nu există scuze că n-am cine, n-am unde, n-am cum. Acum internetul este plin, vă puteți procura de pe internetul sumedenii de instrumente. Dacă nu, vă așteptăm cu mare drag la noi la shop Spa Therapy aici în incinta Academiei de Masaj. Dacă sunteți din Moldova, există și livrări, este prin Nova Poșta, puteți forma de acolo o comandă. Dacă vreți să învățați mai multe despre masaj, atunci
sigur că puteți exact acolo să vă înscriți, pe spatera.md, vă înscriți și veniți și învățați exact cum se face acest masaj de sine stătător. De exemplu, foarte bun pentru prostată și uter. Da, fiindcă pornește microcirculația, vibrația asta, cei care au nisip pietre, clar că nu se recomandă, dar vibrația asta deblochează foarte bine și pornește microcirculația chiar în țesuturile profunde. De aceea, știind regulile, cum să apeși, unde să apeși, cât să ții, dar de fapt este simplu, asta lucru poate să-l înveți oricare. Vezi că eu pot să lucrez cu voi, lucrez cu gâtul, lucrez cu organul și să facem și un video ca fiecare om să, da, să petreacă cât mai util timp. Dar exact în felul ăsta voi vă puteți sta pe telefon, puteți să uitați la televizor, v-ați luat instrumentul și vă uitați la televizor și în felul ăsta vă faceți masaj sângurei la orice organ voi doriți. Și veți vedea în fiecare zi cum e mai bine și mai bine, până când asimțiți că burta se ușurează, cei care au constipații, de exemplu, pilonefrite cronice, pancreatite, hepatite cronice. Da, adică acest masaj este bun venit la toți care doresc să aibă o burtă și un abdomen sănătos. Da, să simte vibrația mea în voce. Asta înseamnă că el lucrează bine și asta, apropo, nu e cea mai puternică viteză, are viteza 20. Asta e cea mai bună viteză. Da? Și respectiv, uitați-vă cum el singur apasă și în felul ăsta noi funcționăm și el își face efectul lui. De aceea, masajul, acest aparat, clar că el nu a fost inventat pentru organe, mulți îl folosesc pentru coapse, pentru mușchi, pentru gât, dar cei care au fantezie bună pot să-l folosească și în organe. De aceea nu trebuie să aveți frică să apăsați. La organe este mai periculos să nu apeși decât să apeși. Da? De aceea foarte mulți oameni au mare frică, cred că presiunea și să apeși pe organe este periculos. Dar, de exemplu, chiar asta poziție, cum credeți, eu acum ne apăs pe organele mele sau nu? De exemplu, când stai în poziția asta și tu te apeși în jos, da? Doar puneți, băgați mâna la voi sub coaste și apăsați, prifășeți, vreți luați ceva de jos. Da? Și veți vedea cum voi, automat, cu coastele voastre, apăsați pe ficatul respectiv pe restul organelor. De aceea, dacă ar fi fost interzis presiunile pe organe, noi, Dumnezeu ne-ar fi creat într-așa fel că ne-ar fi creat coaste până jos și noi n-am fi avut posibilitatea să ne aplicăm în jos, în față. De aceea, încă o dată spun că e mai rău să nu apeși pe organ decât să apeși. De aceea, acum, practic, ați văzut 11 instrumente, metode, care puteți le folosi ca automasaj. Unele puteți le folosi, că dacă sunteți specialiști, să vă ajutați să aveți rezultate ca specialiști mai buni și, respectiv, să vă simțiți bine și să aveți un mod de viață și sănătate care vă doriți. Vă dorim succes și, respectiv, vă așteptăm la noi, la sediu și, respectiv, dacă v-a plăcut acest video, mare rugăminte, distribuiți-l tuturor oamenilor să vadă cum puteți cu sapa în grădină să vă faceți în gurei masaj. Da? Succes și ne vedem în următorul video.